În laboratorul pe care îl aveți, un laborator specific de gaz cromatografie, principalul aparat este un gaz cromatograf, un gaz cromatograf modern, prevăzut în cazul nostru cu un detector de ionizare în flacără, cu autosampler, în care se pot face diverse analize. Cea care interesează în mod special în cazul plantelor este analiza de uleiuri esențiale sau așa numitele uleiuri volatile, care au proprietăți deosebite terapeutice. Având în vedere că există o gamă foarte mare de asemenea compuși care au caracteristici de uleiuri volatile, este foarte important a determina conținutul acestora atât calitativ, adică a arăta ce fel de compuși se găsesc în amestecurile extrase din plante, sau și până la determinarea cantitativă prin care se arată conținutul cantitativ, deci cât din fiecare din aceste componente se găsesc. În cazul nostru, analiza se realizează pe o coloană de tip metilfenilsilicon și constă în separarea unei soluții care conține soluții metanolice care conține amestecul de uleiuri volatile pe coloana respectivă, detecția, după cum am zis, pe ionizare în flacără, iar identificarea compușilor respectiv se face prin utilizarea unor substanțe de referință care se cromatografiază exact în aceleași condiții. În cazul proiectului MedPlaNet au fost astfel analizate diverse amestecuri de uleiuri volatile din tipurile de plante luate în studiu, fiind astfel caracterizate atât planta cât și uleiul extras cu eventuale aplicații farmaceutice. Ne aflăm în laboratorul de spectroscopie atomică și, în primul rând, o să prezentăm spectrometrul de masă cu plasmă cuplată inductiv, care este acel din direcția arătată. El poate detecta și măsura cantitatea de metale din anumite probe, în special metalele grele, până la nivel de urme și ultraurme ale acestor metale în anumite probe, în special probe medicamentoase. La noi, au mai fost și alte cereri pe produse alimentare. Avem acum o gamă diversificată de produse care s-au analizat pe acest spectrometru. Proba este introdusă printr-un capilar. Proba lichidă este introdusă printr-un capilar. Transformarea probei în lichid se face cu ajutorul unui mineralizator, un cuptor de microunde pe care îl avem în această încăpere, făcut cu un program specific fiecarei probe de analizat. În cazul de față avem un material vegetal care a fost făcut cu un amestec de acid azotic și clorhidric în proporție de 5:1, supus unui program de microunde cu o temperatură și o presiune specifică materialului vegetal. Proba este introdusă printr-un capilar, ajunge apoi în nebulizer, care este denumit și cameră de sprayere. Acolo lichidul este transformat în aerosoli, care sunt preluați mai apoi de către plasmă, unde lichidul este eliminat total și practic are loc ionizarea, transformarea atomilor în ion la o temperatură a plasmei care poate ajunge până la 6000 de grade Kelvin, asemănătoare cu temperatura de la suprafața Soarelui. Ionii sunt direcționați apoi printr-o regiune de interfață alcătuită dintr-o lentilă ionică
și un sample cone care direcționează către quadrupol, care este practic spectrometrul de masă. El face cântărirea ionilor în funcție de raportul masă-suprasarcină. Practic este un fel de balanță, pentru că se produce cântărirea și separarea acestora în funcție de raportul masă pe sarcină. Ionii de acolo sunt preluați de detector, care face transformarea semnalului analitic în concentrație. Concentrația este dată apoi pe un calculator. Acesta este tot procesul metodei de analiza metalelor sau urmelor de metale în diferite probe, în special a metalelor grele. Deci acesta este un proces de atomizare, adică soluțiile apoase rezultate prin extracție de la celelalte laboratoare se aduc și aici se usucă practic prin acest aparat, prin pulverizare. Se obține din soluție apoasă, se obține direct pulbere. Aparatul este format practic dintr-un dezumidificator care are rolul de a răci aerul și a-l usca, și uscătorul propriu-zis. Principiul este simplu, prin circulație în echicurent a aerului comprimat, care vine de la compresor, împreună cu aerul aspirat, cu ajutorul unui aspirator în spate și cu produsul cu care se alimentează aparatul și care este împins cu ajutorul unei pompe peristaltice. Aparatul funcționează automat, la început se introduce apă distilată pentru curățirea diuzelor și aparatului, după care se introduce soluția sau substanța respectivă. Mai înainte se reglează temperatura. Temperaturile se reglează în funcție de, nu este o regulă, în funcție de produse, de extractul respectiv. În general, atomizarea se face la noi la o temperatură mai joasă pentru a nu se degrada produsul. Produsele din plante sunt mai ușor degradate. Practic, produsul rezultat, pulberea, se obține în acest balon final, după care se ia și se utilizează în diverse. Aici este unul din o instalație pentru antrenarea uleiului volatil. Sunt mai multe procedee de obținere a uleiului volatil, fie prin antrenare cu vapor de apă în circuit închis sau deschis, fie prin extracție cu solvenți. Aici este o antrenare cu ulei volatil în circuit închis. Asta înseamnă că planta împreună cu apa se introduce într-un balon, se aduce amestecul la temperatura de fierbere, deci se produc vapori de apă care antrenează uleiul volatil. Vaporii de apă trec
printr-un refrigerent și condensează în, în această porțiune se strânge uleiul de volatil deasupra și vaporii de apă de desubt. Atunci când se colectează, se dă drumul la solvent, adică la apă, iar uleiul volatil poate fi obținut astfel în stare pură. Asta este o metodă care se folosește în laborator, în general pentru analize, dar poate fi folosită și preparativ în caz că este necesară o cantitate de ulei volatil mai mică. Baloanele pe care putem să le folosim în laborator la o astfel de instalație. Aceasta este o instalație de tip neoclevenger. Sunt de maxim 10 litri, deci se pot introduce cam 750 de grame de plantă și 7 litri jumate de apă. Acum sunt plante care au o cantitate mai mare de ulei volatil, diferite specii, cum ar fi timus sau timus vulgaris sau diferite semințe sau fructe din anumite specii de plante, au o cantitate mai mare de ulei volatil și atunci se pot folosi și baloane mai mici. În cazul acesta, specia Melissa officinalis în stare uscată are maxim 0,5% ulei volatil, deci este clar că trebuiește o cantitate mare de plantă pentru a se obține câțiva mililitri de ulei volatil. Uleiul volatil, în general, este folosit ca antimicrobian. El poate fi folosit și în cazul unor bacterii rezistente la antibiotice. Poate să mai fie folosit ca antifungic, mai ales pe levuri. Are și un efect spasmolitic și cam astea sunt, sau un efect antiinflamator. În funcție de specia din care este scos uleiul volatil, acest component poate fi folosit la anumite afecțiuni. De fapt, uleiul volatil este un complex din mai mulți componenți, printre care hidrocarburi monoterpenici, alcool monoterpenici, cetone, aldehide, oxizi. Fiecare din această componentă putând să aibă o anumită, o anumită întrebuințare. În general, noi obținem uleiurile volatile pentru ca să le întrebuințăm în scop terapeutic. Uleiurile volatile mai pot fi întrebuințate în cosmetică, pentru că în cantitate mică au un miros plăcut. De altfel, și în terapeutică, uleiurile volatile se utilizează în cantitate foarte mică, sub 1% sau maxim 2%. Aici avem un extract de Melissa officinalis, roiniță. În general, în funcție de compușii pe care urmărim să extragem dintr-o plantă medicinală, alegem și solventul de extracție. În acest caz, solventul de extracție este apa. Acesta este un extract total
în sensul că va extrage toți compușii solubili în apă. În continuare, după expirarea timpului de extracție, 2 ore în cazul nostru, extractul va fi filtrat, concentrat la un volum cât mai mic și prelucrat în funcție de necesități. În cazul nostru o să facem o atomizare, adică o uscare a extractului. Am mai putea face diverse alte operațiuni pentru izolarea unor clase de compuși, ca de exemplu precipitări pentru obținerea de polizaharide, extracții lichid-lichid pentru obținere de compuși flavonici, acest polifenol carboxilici și la fel, în funcție de clasa de compuși urmărită, alegem și solventul de extracție lichid-lichid. Acest aparat este un HPTLC, respectiv un cromatograf de înaltă performanță în strat subțire. Aici se spotulează automat probele, se lucrează la cantități de microlitri. Plăcile cromatografice sunt eluate cu solvenți specifici probelor de interes și apoi developate de asemenea cu solvenți specifici. Se vizualizează în funcție de compuși, în lumină albă, în ultraviolet. Apoi se înregistrează în softul aparatului, respectiv WinCats. Iar aici urmărim identificarea compușilor de interes, respectiv separarea acestora din probe.